ce să spun. Vreau să vă spun că trebuie să începem deja e 5:15 dacă va veni cineva, că e nicio problemă de asta. Asta. Artem mă numesc și astăzi vom vorbi cu dumneavoastră despre putere de printerilor, desigur noi lucrurile ăsta nu tare luăm în considerație, mi pare ceva nu atât de important cum s-ar părea. Și astăzi vom discuta referitor la acest subiect. Discuta aproximativ o oră, poate puțin mai mult, după care vom avea ceva o discuție și la sfârșit ne așteaptă o gustare dulce. Așteptăm ca să vină. Eu din start îmi cer scuze, poate să folosesc în careva și sau nu știu ceva. La limba română n-am avut noi cele mai bune, cu părere de rău. Avem o profesoară care mă iubea foarte mult. Primul lucru care o făceam, Oleștean, ai venit și tu la lecții? Așa că eu îmi cer scuze în caz de ceva. Ok, haideți să începem. Respectiv, astăzi vom vorbi despre deprinderi și vom vorbi despre deprinderi din punct de vedere a vedelor și să pune întrebarea, ok, dar ce sunt acele vede? Ok, vedele sunt niște scrieri, dacă luăm singur cuvântul, el e din sanscrit și se traduce ca cunoștință sau înțelepciune. Cuvântul ved înseamnă a cunoaște, a vedea, a înțelege. Respectiv asta, dacă luăm să facem un sumar, astea sunt niște manuscrise foarte, foarte vechi, care conțin niște înțelepciuni foarte practice. Și acum să mergem pe subiect. Prima asta se numește, apropo, acolo să fie un lucru care la sigur că ați auzit de vede. Poate acum când vă spun nu prea tare, dar ok, am o știre. Vastu Shastra. Asta sunt știința despre cum să-ți construiești o casă, știința cum să aranjezi lucrurile în casă, într-așa fel ca să simți o armonie interioară. Mai mult decât atât, dacă în casă lucrurile nu s-au aranjate așa cum trebuie, mintea ta este excitată, iar noi știm că una dintre cauzele la toate bolile este psihică și asta este un rol foarte important. Mai departe este Ayurveda. Ayur se traduce ca viață și respectiv asta sunt cunoștințele cum să-ți prelungești viața. Acolo sunt niște sfaturi concrete cum să faci lucrurile ăsta de zi cu zi. Mai departe este astrologia, povestește despre cum pământul nostru, cum microcosmosul, organismul nostru este în legătură cu alte planete, în armonie cu Universul. Muzica. Noi avem 7 noduri energetice care se numesc chakre și respectiv dacă muzica este compusă într-un stil special, adică sunt 7 note, dacă aceste note sunt compuse într-un stil special, ele pot să calmeze mintea, să-ți dea un confort psihologic și mai mult decât atât pot să vă lecuiască din careva boli. Cred că ați auzit de asta că se poate delecuit cu muzica. Ok, despre yoga, cred că toți ați auzit asta, yoga este o știință despre anumite exerciții fizice care persoana face pentru ca să dobândească o concentrație a minții extraordinar de mare și când vedem toți genii, toți oamenii care au dobândit ceva în viață, aveau așa o concentrație, da, ați văzut că 8-9 ore puteau să lucreze în șir fără să mănânce, asta e extraordinar. Și respectiv, cum am spus, Kama Shastra, cred că dacă vă spun Kama Sutra, e mai clar, da? N-ați văzut nimic în Kama Sutra. Păreri de rău, în zilele noastre au ajuns numai 10%, adică cum spune accent pe 10% din Kama Sutra, dar într-adevăr 90% se vorbește despre relațiile bărbat și femeie, pentru că, cum știți, bărbatul și femeia sunt două ființe absolut diferite, așa cum un autor a intitulat o carte, femeia de pe Venera și bărbatul de pe Marte, e 100%. Pentru cineva e alb, pentru cineva e negru și știința asta este nevoie să fie cunoscută, cum ieri am fost și m-am frezat și frezărița mă întreabă, spuneți-mă rog frumos, dar că am un frate care nu prea are relații cu femeile. Cum are relații cu femeile, da? Și știți, zice, ce n-are? Au spus că l-au trădat tare des. Și în ce consta trădarea? Nu știți, și până la urmă a ieșit că femeile nu făceau așa cum vrea el, știți? Asta era trădare. Zic, ok, să spuneți cât de grav, nu se soară. Asta în câteva cuvinte. Așa, deci, vedele sunt scrise în sanscrit. Sanscrit este o limbă foarte veche, spune că aproximativ 5.000 de ani. Prima documentare a fost 3.500 de ani în urmă.
Este o limbă de la care au provenit și limbile indo-europene, draviană, latină, africană și slavonă. Și cineva din voi poate spune că ok, și că cum se numără acolo cifrele sunt și e scrisă în alfabet și aliterare. Suvia, eka, dvi, tri, chatur, shapta, shasa, ashta, navana, dasa. Ceva este în comun. Și înainte de a vorbi despre deprindere, să vorbim pur și simplu puțin despre psihologie vedică, cum vedele văd psihologie și cum. Noi interacționăm cu lumea exterioară prin organele noastre de simț. Prin organele noastre de simț nimerește anumită informație la noi între uricuși. Și respectiv, asta sunt din punct de vedere vedic, 5 organe de simț. Psihologie tot același lucru spune, 5 organe de simț. Respectiv, a 6-lea este mintea. Mintea are 3 funcții: willing, thinking and feeling. Dacă îi traducem asta, prima funcție asta să gândească, a doua funcție să avem emoții și a treia funcție să avem dorințe. Respectiv, lucrurile astea se întâmplă la noi în cap fără ca să vrem. Asta ca și cum am pune un slide show la noi în cap și el nu s-ar opri. Gândurile întotdeauna merg în capul nostru, unul după altul, careva emoții, cineva nesupărat, știți, ca în anecdot, cam banc ceau. Un bărbat a calcat-o pe o doamnă pe picior și pe urmă s-a dat seama, s-a întors și era o băbuță. Îmi cer scuze, băbuță, că m-am calcat pe picior. Zic, nu-i nimic, piciorașul, că ți-am stuchit în spate. Aproximativ, adică gândurile sunt lucrurile care merg întotdeauna la noi în cap. Respectiv, cum funcționează în momentul? Anumite gânduri sunt acolo sub formă de hățuri, știți, ca la... Și intelectul este taman acela care ia decizii. Trebuie asta sau nu trebuie. Pentru că intelectul ia decizii din punct de vedere pe lungă durată, da? Pentru că eu când eram... o invitam pe cineva ca să fie la training și persoana mă întreabă și cum vrei să spui? Și vrei să spui că fumatul rău? Eu spun că depinde ce scopuri aveți dumneavoastră în viață. Eu zic, știu, el nu rău, dar peste 10 ani să tuchiți o bucată de plămâni sau azi vezi cancer la asta, la fită. Eu zic, dar dacă eu vreau să trăiesc 10 ani? Zic, ok, nu problemă. Adică, cu alte cuvinte, noi nu spunem că deprinderile sunt negative sau pozitive. Pur și simplu, unele deprinderi au efect pozitiv, altele au efect negativ. Singur ne alegem cum să trăim. Respectiv, intelectul dacă el este puternic, înseamnă că el iei decizii. Dacă intelectul este slab, atunci hățurile îți date drumul și respectiv caie merg unde vor. Cum vă dați seama, e accident. Eu am trăit la țară, am locuit la țară până student, când student am venit încoace. Avem o iapă, o chema Stella. Și când o să iau pe dânsa călare, e tare numai pe când o călăre. Și iapa îți duce taman acolo unde crengile erau mai jos, pentru ca să mă dăie jos pe dânsa. Aproximativ asta se întâmplă cu mintea și cu simțurile noastre. Ele fac ce vor, fără ca să aibă careva, spunem așa, lucruri similare cu intelectul. De exemplu, vreau 1 kilogram de înghețată iarnă. Ok, e bine că vrei 1 kilogram de înghețată iarnă, însă a să fie asta un beneficiu. Și dacă intelectul puternic, el spune că nu, 100 de grame să ajungi, 100 de grame să ajungi, pentru că poate fi problematic. Și respectiv, dar dacă intelectul este puternic, înseamnă că el ia decizii de lungă durată și respectiv noi avem anumite beneficii. De exemplu, sunt sigur că la dentist oamenii se duc în ultimul rând, da? Când am doar, aduce vin la dentist, spun că bună ziua, domn dentist, vă rog frumos, face ceva și el zice, te doare ochi și mă doare, ai injecție prima dată. Așa că pe urmă, el tot am fost nu de mult la dentist, și am reparat un dinte, dar și-a văzut dintele ăsta mință. Și zic, dar este tot o reacțică. Și-a dat cu chestia și dintele mință, știți? La mine picioare prosărită, eu am vrut să o apuc de mână de la... Era foarte dureros. Însă, intelectul ăsta este organul și ala înăuntru care hotărăște că, ok, trebuie să ducem la medic, ok, trebuie să primim injecții, ok, trebuie să mâncăm medicamentele astea, să ne ducem la... Și așa mai departe. Trebuie să învățăm, trebuie să mușim asupra noastră, trebuie să facem sport, pentru că dacă nu să alegi până când ești sănătos, să alegi când ești bolnav, pe album să alegi, n-ai variante, cum spun oamenii. Mergem mai departe.
Respectiv, vedele spun că subconștientul nostru este ca un fel de hard disk care e plin cu așa numitele samskare. Ce este samskare? Samskarele sunt anumite impresii pe care noi le dobândim în timpul vieții. Careva, de exemplu, eu țin minte că, eu urmă spun. Respectiv, gândurile noastre, ele se învârtesc asupra la samskarele astea care iese din subconștient, știi cum iese bulele de aer de sub apă, știți? La un moment dat, bulc și ne apare un gând. Bulc, ne apare o emoție. Bulc, ne apare o dorință. De unde ne-ai luat? La un moment dat, hop. Și dacă intelectul e puternic, el spune, nu. De exemplu, te-ai certat cu cineva și zici, uite, nu-i dau un bot. Intelectul spune, nu, asta n-am să hotărăsc întrebarea. Ok. Și, respectiv, în dependență de samskarele care noi le avem în conștiința noastră, noi careva lucruri le facem și careva lucruri ne temem de dânsele, adică avem frică. De exemplu, cineva se teme de apă. Eu la 7 ani mi-am pierdut mama. Ea s-a înnecat. Și de fiecare dată când mă duc să înnot și nu sunt sub picioare fundul, repede mă duc înapoi, știți? Deodată imaginea mamei care șede pe laiță, zic ok, înapoi. Cineva se teme de foc, cineva se teme de relații, cum era, v-am spus în exemplu cu tare, pentru că aud ceva negativ și respectiv așa se formează și deprinderile. Este o anumită, cum se numește, o anumită samskară în cap, o anumită impresie, pozitivă sau negativă, care ne face ca să facem careva lucruri și invers, ca să fugim de careva lucruri. Și acum, ca să mergem pe dreptate. Era experimentul, era Scholz în anul 1990, undeva în anii aceștia, el a început să înțeleagă cum deprinderile funcționează la nivel de creier. Ok, ceea ce am spus eu, la nivel subțire, psihologic, dar asta la nivel de creier, la neuron, cum funcționează în general lucrurile astea. El avea o maimuță, o chema Julio. Julio îi tare plăcea sucul de afin. Și respectiv, doctorul l-a pus pe Julio pe scaun și i-a pus undeva o coapă. Și respectiv niște imagini a pus pe ecran. Parcă maimuța se învârtea și la un moment dat a luat și o tras de lampetă, ce aici mai este, când a văzut o figură. Și în momentul ăsta, de pe pavan, pe băcior, a căzut un suculeț de afin. El s-a lins pe băcior și a spus că și a fost încă mai concentrat. Și până a dat el de cum să faci lucrul ăsta. Și el a pasat pe clapetă și de acolo curge sucul de afin. Atunci doctorul a încercat să facă, ok, hai să vedem mai altă. O luat și sucul, câteodată vine, câteodată nu vine, sau invers o lua și l-a amestecat cu apă în două și de fiecare dată Julio se enerva foarte tare. Deși, de atâta pentru că în momentul ceala, când Julio a înțeles că semnalul, asta înseamnă recompensă, egal recompensă. Și lucrul ăsta nu venea de atâta el supărat, adică el avea anumite așteptări. Și asta în principiu și este, asta din cartea lui Puterea deprinderii a lui Duhigg, apropo foarte cunoscută. Respectiv, cum stau deprinderile? Deprinderile, de obicei, noi avem un anumit semn în exterior sau în interior, care ne face ca să facem o anumită acțiune sau rutină, pentru ca să ne ducă la o anumită recompensă. Asta este, în general, ideea. Deprinderea se formează în momentul cealaltă când noi vedem semnalul, în cap este deodată recompensa, creierul automat se mișcă. De exemplu, ați auzit sunetul sau a vibrat telefonul în buzunar. Nici n-ați văzut când am sunteți și vedeți și nu scris care chestii, știți. Sau sunt foarte, foarte multe lucruri care vă să spun pe parcurs. Ok, lucrul ăsta e clar? O spun. Da? Ok, mergem mai departe. Mai departe vreau să fac cunoștință cu Eugene, un bărbat de 71 de ani, asta a fost în 1993, avea cină cu familia lui. Ok. Și la un moment dat întreabă soția, spune, te rog frumos, dar cine e ăsta? Asta e fiul tău, maica. Dar cine e? Dar ce? Care tu l-ai crescut? Ok. În seara și s-a făcut foarte rău, l-au luat la spital cu temperatură 40 mai sus. A căzut în comă, peste 10 zile cu greu și-a revenit în comă. A început și doctorii au încercat să vadă care e problema. Problema că avea un virus slab, de obicei nu are așa efecte, dar câteodată virusul poate să atace creierul. Respectiv, virusul acela i-a atacat creierul lui.
Atacând creierul lui, el a început, doctorul i-a spus că fiți atenți, pentru că i-a spus la soție, Beverly, că poate să fie nu chiar totul așa de simplu. Și într-adevăr, când el a venit acasă, de la spital, s-a ridicat din pat, s-a dus să prăjească ouă cu șuncă, a mâncat, s-a întors înapoi, s-a îmbălit cu ghealul, a pus radio, peste 40 de minute a făcut tot același lucru și așa 6 ori pe zi. Atunci femeia l-a luat, soția v-a dat seama cât de tare s-a speriat. L-a luat și l-a dus la doctor. Doctorii au început să... și era Dr. Square, care a încercat să înțeleagă cum stau lucrurile. Până la urmă s-a dovedit că el nu ține minte nimic în afară de un minut. Maximum memoria lui e un singur minut. Adică el de fiecare dată putea spui tot același lucru. Ei au început să examineze ca să înțeleagă ce se întâmplă în creierul lui. Cum în general el trăiește. Și respectiv l-a întrebat, spuneți-vă rog frumos că erau la dânsul acasă, puteți vă rog frumos desenați harta casei ca să spuneți unde e bucătărie, unde e liceul. El a zis că nu pot. La un moment dat el scoală, își duce direct la liceu. Direct la liceu, își spală mâinile, se întoarce înapoi, își șterge mâinile în pantaloni și se așează. Și atunci doctorul a înțeles că el, din punct de vedere conștient, nu poate să înțeleagă unde, dar din punct de vedere inconștient, el poate să facă lucrurile astea. Atunci ei erau șocați. Mai departe, el cu familia s-a dus în alt cartier și vă dați seama că soția Beverly o obosit de dânsul. El în fiecare zi, mai mult de fiecare oră, îi dădea tot așa aici de la. Totuși, pentru că el nu ține minte. Respectiv, au hotărât ca să meargă, ca să-l plimbe. Dar într-o zi, el a ieșit fără ca să-ți dai seama. Și soția Beverly mai nu și-a pierdut, nu știu, era șocată, s-a dus să-l caute, pentru că în America, cum știți, casele sunt practic tot așa. Și el îți dă seama că dacă el nu ține minte unde este, gata, și-a pierdut soțul. O alergat, o întrebat, până într-un final, când a venit, a văzut că el și-a pe canapea și s-a uitat la televizor. Ei era șocată, doctorul Square a încercat încă o dată să vadă care stau lucrurile și a început să plimbe împreună cu dânsul. Să plimbe împreună cu dânsul ca să vadă cum stau lucrurile. Și respectiv îi spune, te rog frumos, poți să desenezi harta cartierului? El zice că nu pot. Dar cum mai știm unde noi să ne ducem acasă? Nu știu, hai să vedem. Și respectiv el când trecește pe lângă casa lui, a întors chiar la dânsul acasă și s-a așezat. Adică doctorul a făcut concluzia că omul poate să învețe la nivel inconștient careva lucruri. Asta e despre deprindere. Adică el la nivel de deprindere, inconștient poate să învețe careva lucruri. Eu nu mă spun de asta, că eu țin minte când în clasa 9, știți, când vin în liceu și mă uit, fumează. Assim, mai mare. Ui, ele quase male. E trage în tine. Când am început atunci. Rolitarele erau ei, să vină, erau ei. Mulțumesc că m-au hrănit cu țigare și în viață, nu mai mult. Și respectiv lucrurile se fac inconștient. Cum era, de exemplu, în cazul lui Angie Bachman. Era cum o femeie în Statele Unite, au avut 3 copii și fiica cei mai mică au dat-o la grădiniță. Și respectiv, ea stătea sprința. Nu v-a dat seama, n-ai ce face nică, n-ai ce face. 2 decenii avea grijă de copii și la un moment dat copiii s-au dus la grădiniță. De fiecare 3 minute tot se uitau la ceasul cealaltă ce se fac. Ok, ea s-a gândit că am auzit că este un casino. S-a îmbrăcat frumușel, s-a vopsit, știu fetele mai bine să facă chestia. Și au plecat la casino. Ei știe că casinoul asta e periculos. La un caz, au luat și a încercat să vadă cum e asta. Pentru că era plictisitor. A spus că pun $20 în mână. Și 2 ore, nu mai mult, pentru că trebuie să-mi iau fata de la grădiniță. Peste 2 ore, eu au luat, au plecat de la casino și au început să meargă o dată pe săptămână, când era plictisită, zice el la casino. Pe urmă 2 ori pe săptămână, pe urmă 3 ori pe săptămână și după un an de zile mergem fiecare zi la casino. După jumătate de an au învățat să joace în cărți, nu știu ce au învățat de acolo și au venit acasă cu $530. Pe urmă au venit cu $6.000. Și respectiv de fiecare dată, când era plictisită, sau se certa cu soțul, sau avea o senzație de asta înăuntru, știți cum spune, ploioasă, știți? El se ducea acolo și mintea ei se recrea. Și vine înapoi. La un moment dat, banii s-au terminat, i-au sunat cu mama, au împrumutat la mama o dată, a 2 oară și pe urmă, casino au spus că, într-adevăr, noi putem să vă dăm un credit. Noi suntem foarte, vă dăm un credit. Până într-un final au luat un credit $20.000, au avut o datorie, au venit la soț și au spus, domnul soț, că așa. Ce-am făcut? Soțul, ok, hai că rezolvăm. Avea un soț foarte bun.
El a luat un avocat, l-a luat a închis linia de credit, i-a dat datorile, era tot bine. A spus că ok, am ajuns prea departe, 4 ani, nu s-a dus nimic. Cum a dat seama, peste 4 ani a murit tatăl și a murit și mama peste o lună. Respectiv era o tragedie extraordinar de mare în viața ei. Tata cu mama i-a lăsat o moștenire de aproape $1.000.000. El și-a cumpărat o casă, 250.000, au luat acolo niște pentru copii, care erau mari tot. Și într-o seară, mi-a dat seama că gândurile este o copleșeau întotdeauna, pentru că mama, tata, și asta era... Și într-un final i-a spus soțului, hai poate intrăm la un casino. Hai să intrăm. M-a dat la casino, a stat acolo până dimineață. A pierdut jumătate, a patra parte dintr-un $1.000.000. Dar au zis că, ok, eu o să mă recuper data viitoare. S-a dus încă o dată, după care acei de la casino știau foarte bine de ei și respectiv o sunau într-una și spuneau că, vă rog frumos, poate mai veniți la noi, jucați în casino, uitați-vă. Dar ei era în alt oraș. El spune că, nu, da, înțelegeți, dar nu pot, e încercat, dar și zici că noi vă închiriem avion, vă dăm o cameră în hotel, ca din cam povești. El vine cu avionul, mai juca și într-un final vine acasă și spune că am pierdut totul, spune la soț. Și soțul i-a spus că nu e nicio problemă pentru că noi mai avem casa. Ea cu părere de rău nu i-a spus la soț că a pus și casa în gașă. Respectiv a pierdut toată moștenirea, pur și simplu datorită la șeie. Datorită la șeie. Cum e? Cum? $20. Da. Nu trebuie. Părere de rău aici greu să vede. Uitați-vă, de fiecare dată care era semnalul ei. Hai să ne gândim împreună. El nu avea plăceri de la viață. Da. Adică și el, neavând o familie în asta, ea o găsea acolo. Da, așa și exact. El se ducea acolo, se recrea, primea o recompensă și lucrul ăsta s-a transformat într-o deprindere. De fiecare dată când era greu pe suflet, el mergea acolo. Primea doză. Da, el primea doză. Da, respectiv primea doză și doza asta a ajuns la școn lucruri. Se întâmplă lucruri și, dar vedeți cum stau lucrurile, nu chiar așa de simplu, pentru că la nivel de companii, cum știți, la nivel de organizație, tot sunt anumite deprinderi. Și am și vă spun cum funcționează lucrurile astea. Asta este un pojar care a avut loc în 1987. Philip Brichtel, parcă ok. 43 de ani omul a avut, a venit și el la lucru, la metrou. Acolo erau anumite reguli. 4 directori aveau grijă fiecare de calea lui, fiecare de partea lui de muncă. Nimeni nu se vărea în treburile cuiva, nimeni. La un moment dat, un pasager spune că acolo arde ceva, nu, pe scară, știți, pe escalatorul așa. El știe de regulă că nimeni nu trebuie să cheme pompieri până când nu este șeful care a spus că trebuie să chemăm pentru pompieri. S-a dus încolo cu gazetul, latul stâns acolo, o bucată de cărți pe care i-a părut lui. La un moment dat, peste, asta era 7:46 seara, la un moment dat, peste încă 5 minute, a ieșit fumul și pe tare. Era un polițist acolo care și-a dat seama că treaba e serios. Dar nu prinde telefonul, rața, pentru că era în metrou, era foarte adânc metroul, este foarte adânc metroul la Londra. Și respectiv s-a ridicat sus, au sunat pompierii au venit, era încă o regulă, încă o deprindere în organizația asta, ca trenurile să nu se oprească. Și v-a dat seama când vine trenul cu aer, focul încă și mai tare. După 8 focul de amarde de binele, au închis stația, dar trenurile nu se opreau. De atâta pentru că era așa s-a spus. Nu trebuie să deschidă ușile la alți oameni. Când au venit pompierii, trebuie să conecteze de unde se iei apă, trebuie să conecteze de afară. Trebuie să găsească în care regiune tot lucrul este, pentru că erau anumite scheme. Schemele cele erau la un director care era acasă și era încuiet. S-a stâns focul la 1:46 noaptea. Au murit 32 de oameni, 100 au fost hospitalizați și încă mulți oameni au fost acolo răniți. Pur și simplu de atât că au avut niște deprinderi proaste. Birocrație. Da, birocrație și tot așa. Asta e Paul Honor. Ăsta e directorul companiei Alcoa cu aluminiu. Când a venit el în companie, pentru că companiile mergeau foarte rău. Treaba mergea în companie foarte rău, adică aveau niște pierderi, practic erau pe faliment. El a venit, la 12 noapte era discursul și el spune: scopul meu numărul 1, să fac așa ca la locul de muncă să nu fie nici un accident. V-a dat seama directorii acționari care au pus milioane de dolari în compania asta.
Eu au sunat la colegi, zic, vindeți acțiunile că a venit un prost la putere. Doamne ferește! El nu a spus nici despre marketing, nici nu a spus despre mânzări, absolut despre nici nu a spus. Care era, în rusă spune, fișcă? Ideea era că el a pus ca fiecare om, când vede un accident la muncă, în 24 de ore trebuie să-i raporteze unul și doi trebuie să-i găsească ieșiri din situație. Ideea care? Ideea că omul care găsește ieșiri din situație cel mai bune prime premiu și prime premiu bănesc și respectiv îl ridica la slujbă. Peste un an de zile după ce el a pus chestia asta în lucru, veniturile companiei s-au mărit de 5 ori. Adică dacă cineva pune în companie Alcoa $1.000.000, peste 5 ani lua încă $1.000.000. Cum s-a întâmplat lucrurile astea? Foarte simplu. Datorită la ceea că el a pus așa un scop, vicepreședintele trebuie să vorbească cu manager mai des. Manager trebuie să vorbească cu oamenii de rând, care știu care e situația. Oamenii de rând aveau libertate mult mai mare care le permite să oprească procesul dacă se întâmpla careva o problemă. Și respectiv, datorită la asta s-a primit o comunicare foarte puternică între personal. S-a început a face a gândi niște reguli cum să facă ca să nu fie accidente. De exemplu, dacă mașinile stropeau vă dați seama, cu metal și cădea pe piele, atunci era accident. În vremea aceea, în Alcoa, în fiecare zi, un om duce în concediu medical. În fiecare zi, adică de 2-3 zile precis. Respectiv, s-a reproiectat mașinile într-așa fel ca să nu străpească. Mașinile care se străcau le schimbau, productivitatea s-a mărit, au început să economisească foarte mulți bani și într-un final, cum am spus, veniturile s-au mărit în 5 ori. Datorită la aceea că a schimbat o singură deprindere. S-a schimbat întreaga companie. Cum s-a întâmplat lucrul ăsta? Cum vă dați seama, deprinderea era semnalul, accidentul la muncă. Dorința era de a se promova și de a primi un premiu, de atât omul raporta și propunea idei cum poate să facă lucrurile, puteți să raportezi oricine, chiar și doamna care facea curat, e tot puteți să spui lucrurile astea. Datorită la asta, cele mai bune idei se implementau și oamenii care spuneau ideile astea erau recompensați cu bani și respectiv aveau posibilitatea ca să crească pe cum se numește? În carieră. Carieră, da. Цепочка era налажена. Da, țăpoșca era налажена. Asta, vedeți cum stau lucrurile, adică este pozitiv și este efecte negative. De exemplu, faceți-vă cum știți, asta Liza Allen, 34 de ani, avea aproape de 100 de kg, cred că, cântare. Și așa e tot Liza Allen, dădea mai peste 4 ani. Am și o spun istorie, extraordinar. Asta, cum poți totuși schimbi careva lucruri în tine. Liza fuma de la 16 ani, bea de la 16 ani, cred că și mai droga pe deasupra, avea o datorie de $10.000 și până într-o seară vine soțul acasă și spune că, draga mea, eu am găsit o altă femeie, nu te mai iubesc, sorry. Vă dați seama că era un șoc pentru dânsa, era chiar un șoc. E consuma alcool, o suna pe doamna și spune că eu îți dau foc la casă, extraordinar, o amenința. Într-un final își dă de seama că trebuie ceva să schimbi și a plecat într-o vacanță ca el. A plecat acolo, ca să înțelegeți care era situația, acolo camera era așa, când tu de casă și eu vrut să aprind o țigară, știți? Și la un moment dat simte miros de plastic. El s-a dat seama că în loc de țigară și a aprins un pix care era acolo. Adică v-a dat seama cât de problematic era la dânsa. Eu am ieșit la plimbare și a zis că am nevoie de un scop. Pentru gândurile este o copleșeu pe dânsa întotdeauna. O copleșeu, cum așa, m-a trântat, Doamne, ce să fac? Și într-un moment dat a spus că am nevoie de scop. S-a uitat la deșert și a zis că eu vreau să trec deșertul ăsta, ca să-l parcurg deșertul ăsta. El zice că eu îmi dau un an pentru antrenament. Primul lucru care l-a făcut a schimbat fumatul cu alergatul. Trebuie să le iasă din fumat și a început să alergi. Datorită la aceea că alerga și pe acest sport, clar că trebuie să schimbi și modul de hrăni, cum să mânca, alimentația. După alimentație, dacă schimbă alimentația, schimbă și modul și regimul zilei. Respectiv, a început să se participe la semi-marafon, după care și marafon. În 4 ani a scăzut 30 de kilograme. Vă rog frumos la asta.
A scăzut 30 de kilograme. A participat la un maraton. S-a întors la școală și a terminat studiile. Și-a găsit un lucru, și-a cumpărat o casă și s-a lăvit. Simbol de работа. Simbol de работа. Da, adică unicum era, vă dați seama, avea un scop. Omul avea un scop. După care a început să formeze careva de prinderi și acum să vedem împreună cum funcționează. Faceți-vă cunoștință, este James Clear. Nu știu, pe cineva îl știe. Îmi cer scuze, am greșit acolo. Am să vă spun o leacă despre biografia lui. O persoană extraordinară, ca să înțelegeți. El a scris cartea Atomic Habits. Mai acolo. Lui îi plăcea tare foarte, îi plăcea foarte mult baseball. Da, chestia asta. La noi la Moldova nu tare. Și la un moment dat, eu nu știu cu care era regulile acolo de joc și cum s-a primit că chestia asta a fost aruncată lui drept în nas, știți? Și nasul i s-a făcut în formă de litera V, știți? Dar un web practic ieșea din orbită. L-au internat în spital, cu elicopterul l-au dus. Un an a durat revenirea lui. Și vă dați seama că în sport, nu, l-a luat, dar cu greu. Zic, ia să stai pe scaunul de rezervă. El încă nu s-a, iarăși, scop. El nu a vrut să cedeze. Și a hotărât să se antreneze. Și respectiv, primul lucru care el a schimbat în viața lui, un singur lucru. A plecat mai devreme la somn. El spunea că până când colegii mei jucau în jocuri de calculator, eu mă duceam mai degrabă la somn. Și el spune că, în cartea lui, el spune că datorită la asta, eu am văzut că eu am obținut controlul asupra vieții mele. Eu am văzut că eu pot ceva să schimb în viața mea. Și atunci el a zis că eu am vrut să ne aranjez lucrurile la studii. El s-a aranjat lucrurile așa de bine la studii că peste un an au avut 10 pe linii. După care au zis că eu am hotărât că vreau să fac careva sport. Face sport regulat 3 ori pe săptămână. El cântărea 77 de kilograme, peste 4 ani cântărea 90 de kilograme de masă. Datorită la asta, pur și simplu 3 ori pe săptămână pleca. La sfârșitul universității, după ce a terminat universitatea, a devenit capitanul la echipa de baseball. A devenit unul din 33 de sportivi cei mai buni din America. A terminat universitatea excelentă, plus a fost medaliat cu cei mai mari medalii care era acolo la universitate. Și respectiv el a hotărât să-și facă un blog unde să împărtășească cu experiența asta, cum schimbând un mic lucru în viața lui, care a dus și la așa rezultate. O schimbare mică, dar rezultate, cum spune, remarcabile. El a început să scrie un blog, jamesclear.com. În noiembrie 2012 a avut 1000 de abonați. El a hotărât că eu scriu de 2 ori pe săptămână, regulat, mort, copt, 2 ori pe săptămână, marța și joi. După care, după un an de zile, el deja avea 30.000 de abonați. Încă după un an de zile, 100.000 de abonați. Încă după un an de zile a fost lui propus contractul cartea Atomic Habits să scrie. A înființat Academia în 2017, Habits Academy. Tot ceea ce el scria a fost publicat în Forbes și în Time. Și mai era acolo careva care nu-l mai țin minte. Dacă vreți să citeți în cartea lui Atomic Habits. Respectiv, toate lucrurile astea, el spune că viața mea, toate lucrurile astea s-au întâmplat numai datorită la ceea că eu am luat și am schimbat ceva foarte mic în viața mea. Și respectiv, el a dat o metodă cum să facem lucrurile astea și noi azi cu dumneavoastră să vedem cum asta se face. E interesant? Ok. Dați-mi ceva de știri. Dar înainte de a începe, eu aș vrea ca să haideți 3 minute, fiecare din voi, pentru voi înșine, să scrieți deprinderile care vreți ca să le obțineți la dumneavoastră în viață. O listă, cum vreți dumneavoastră. Ideal, cel puțin 3 deprinderi care să facă. Ok? 3 minute. 3 minute prea mult pentru 3 deprinderi, măcar de 30. Ok, puteți scrieți cât vreți. Eu, pur și simplu, mă uitam după ochii voștri și mă gândeam că e o sarcină foarte complicată. Dacă faceți 30, ideal.
3, 2, 1. Timp să scuși. Haideți împreună, poate cineva vrea să împărtășească cu o deprindere care vrea să schimbe și ca să avem o închipire. Cine ar vrea să spune ce deprindere vrea să dobândească? Da. Trezire la 4,58 și culcare la 9,45. Ok, trezire. La cât? La 4? 4,58. 4,58. Cine la 5? Păi, mă trezesc la 4, nu la 5. Aha. Ies la 4, mă trezesc. Mă trezesc la 4, dar tot Dar cu codiți mai lungă, da? Și Dar mă culc la ce oră? culcare la 9,45. 9,40. Bine că la 9,58. Ok, cineva? Cine vrea? E rușine, da? Bună. Ok. Da. După dumneavoastră. Să merg dimineața, să citesc mai mult, să meditez mai mult, să mă trezesc la 5, să mă culc maxim la 10, să ascult mai multe lecții, să mă alimentez de sănătos, să facem. Ok, hai să primim un sport. Nici. Nu mă faceți griji, nu mâncăm nimic. Eu sunt vegetarian. Da, o spun. Punctualitate. Cum? Punctualitate. Ok. Ok, mai este cineva? Dacă am să repetat, de exemplu, citesc în fiecare seară. Hai să citesc. Dimineața smoothie regulat. Oh, da. Smoothie. Ok, cred că e jos. James Clear dă o anumită metodă cum să facem lucrurile astea. Haideți să vedem ce și cum. Înseamnă că el numește asta ca legea numărul 1, evidența obiceiului. Vă dați seama că noi am văzut că fiecare obicei începe de la un anumit semn, da? Mă țineți minte. Respectiv, uitați-vă, primul punct, asta e să fii foarte exact în acțiunile tale. De exemplu, haideți să vedem, smoothie, dacă studiăm smoothie, da? Eu, la fiecare dimineață, la ora cu tare, beau la bucătărie smoothie, de exemplu. Asta numai decât trebuie să fie scris. Nu aveți încredere în memoria voastră. Nu aveți încredere în mintea voastră. E minim am măjit mii de ori. Vă să mă măjească și pe voi. Nu știu, cu mintea voastră, a mie mai măjește regulă. Îmi spune că îți control. Îți dovedești. Da, adică, de exemplu, smoothie la 7:00 în bucătărie, da? Sport la ce oră? Hai să presupunem la... 6. La cât? La 6? La 6:00, unde corect? Adică spuneți timpul, acțiunea și unde. Asta, întâlnit asta, vă programați creierul. Și creierul, la ora asta, fiți siguri, el a spus cu sport, acolo trebuie să fie. Mai departe, foarte important este al doilea truc, foarte interesant, stratificare. De exemplu, primul, exact, când scrieți deprinderea, o descrieți. Acțiunea care trebuie să fie, timpul la care trebuie să fie făcută și locul unde acțiunea să fie făcută. Tot asta trebuie să fie în anumite detalii. Nu permiteți abstractizarea nici de cum. Trebuie să fie foarte concret. Mai departe, trebuie stratificare. De exemplu, după ce mă culc în pat, iau o carte și citesc. De exemplu, după o deprindere care deja există, punem alta. Autorul cărții spunea un truc foarte interesant care l-am încercat. De fiecare dată când te duci la liceu, te duci 2 minute și faci curat în liceu. La mine o săptămână era curat în liceu, dar m-am lăsat. Era chiar bine, știi? Nu ți este mult să iei să ștergi pe liceu. E foarte, foarte interesant. Adică, ați înțeles ideea, nu? Adică este o deprindere deja care există. De exemplu, după ce beau ceai, îmi iau și planific ziua. După ce nu știu, după ce vin la serviciu, în birou, îmi iau și îmi planific ziua sau încă ceva. Adică lucruri după scris după o deprindere care este. A treilea lucru chiar super mega. Vă spun, era un experiment. Au venit oamenii și au spus că, bună ziua, domnul doctor, bună ziua, noi nu putem să dormim noaptea. Dar ce mă unii? Nu, înțelegeți, nu știu, avem insomnie. Și doctorii înțeles care e chestia. Au zis, dar și faceți voi pe pat în afară de dormit? Păi cum, mă uit în telefon câteodată, sau
asta, sau umplu ceva și doctorul zice, ok, în decurs de săptămână nu faci nimic pe pat, în afară să dormi. Și respectiv oamenii cum credeți? Așa de bine dormeau, extraordinar. Adică ideea care? Ideea că noi nu avem obiecte în jurul nostru, dar avem relații cu așa obiecte. Asta e foarte important lucru. De exemplu, eu știu, la mine, pe pat întotdeauna stau un telefon. Și primul lucru care îmi vine în cap atunci când înd în cameră, se iau telefonul și mă culc pe pat. Întotdeauna. De atâta, fiecare lucru, el trebuie să aibă anumit scop. Dacă aveți planșet, folosiți-l pentru citit și mai mult pentru nică. Dacă aveți pat, acolo, nu, lasă-te că aveți pat. Dormiți pe pat. Mai mult nu mai faceți nimic pe pat. Dacă masa, înseamnă că masa pentru mâncare. Și în așa fel lucrurile se stratifică la noi. Și când noi vedem un anumit lucru, noi începem a face lucrurile astea. În Vede asta se numește dharma. Dharma asta se traduce ca anumite funcții oricărui obiect. De exemplu, scaunul nu trebuie să fie numit în Vede ca scaun, dar trebuie să fie numit ca șezător. Dând deodată un moment că lucrul ăsta se folosește pentru că dânsul să stai. Și tot așa, asta e un lucru foarte important. Sare pentru ca să o sărezi. Dacă iei funcția asta de la sare, nu mai devine sare. Asta e foarte important. Ok, mergem mai departe. A doilea lucru foarte important, asta că acțiunile noastre trebuie să fie foarte atractive. De exemplu, noi trebuie să facem mai multă mișcare, sport. Și noi, de exemplu, ne spunem că da, vrem să ne uităm pe Facebook, dar trebuie să facem sport. Bărbații o să mă înțeleagă. Cum scoți telefonul din buzunar ca să te uiți pe Facebook, ai făcut 10 flotări și am după asta uiți în telefon. sau, de exemplu, sunteți agent de vânzări și trebuie să sunați la clienți, dar vreți să vă uitați la un video undeva. A făcut 3 sunete și după care vă uit la un video. Adică faceți în așa fel, gândiți-vă cum să faceți în așa fel ca lucruri care trebuie să-l faceți să fie plăcut. Adică ca să-l combinați cu ceva care este plăcut. Și atunci să fie mult mai simplu. Asta în Sangha se numește, în Vede, tot un truc foarte important. Duceți-vă acolo unde comportamentul care vreți ca să-l acumulați, să-l considere normal. De exemplu, dacă vreți să faceți sport, vă duceți în sala de sport și vă împrieteniți cu cineva acolo. Vă asigur că să fie foarte simplu ca să faceți sport mai regulat. Sau dacă mergeți să alergați cu cineva, când alergați cu cineva în rând, cu noroc. Eu țin minte, era un caz foarte hazliu în viața mea. M-am dus în Spania ca să fac studii. Ok, asta e problema că eram foarte convins în forțele mele proprii și îmi spunea, cine știe engleză? Și au arătat mâna. Eu. Adică știam engleză undeva 10%, v-ați dat seama, dar nu știam ce va urma. De care nu spune, tu duci în Spania să înveți. În Spania? Da, ok. M-am dus în Spania și era acolo, noi eram din 4 țări. Azerbaijan, Armenia, Moldova și Koțan. Respectiv, fata aceea îmi spune că Arteo, la sală de sport să nu duci. Dar mie îmi place bar. Zic, de ce? Așa tăți cu orientația. Nu chiar. Adică cum tăți? Adică așa la cu serga în urechea stângă, precis că e. Ei, da, dar vrem tare să mă duc la sport. Eram o lună și de acolo un colț lângă bare și mă uitam doar ferești și s-a plăcut de la mine. După care, așa s-a întâmplat că am comunicat cu unul, știi? Și l-am întrebat, la tine văd că serga e în urechea stângă, tu... Eu zic, zic și cu tine, nu, așa la care e serga dreaptă. Tatăcă, vin la dânsa, tatăcă, o lună asta ca un prost acolo în colț. Din cauza că tu ne-ai spus cum trebuie să fii. Respectiv, când m-am împrietenit cu oamenii și de acolo, pentru că nu tare vreau să fac sport, dar datorită la aceea că eu știam pe băietul și ala că el este acolo, eu veneam împreună cu dânsul și comunicam. Datorită la asta, lucrurile pe care el le făcea, eu făceam tot împreună cu dânsul. Mă ridicam acolo de la piept și el îmi povestea că trebuie să faci ce nu știu cum. Zic, ok. Și era o plăcere ca să merg acolo. Asta e un lucru foarte important. Adică ca să vă găsiți o societate acolo unde oamenii lucrurile le fac pe cele care vreți să le fiți. Dacă vreți să faceți sport, vă duceți la sala de sport. Dacă vreți să citiți mai mult, duceți-vă la careva conferință sau la bibliotecă. Dacă vreți să fiți vegetariani, nu știu, găsiți acolo o cafenea vegetariană și acolo comunicați cu cineva. Prietenie e un lucru foarte important. Dacă vreți să vă spun o... Anturaj. Da, anturajul, da. Anturajul. Mulțumesc. Mergem mai departe. Creați-vă un ritual foarte motivațional. De exemplu, dacă alergați numai decât puneți-vă în urechi muzica care vă place.
Și respectiv creierul, când vreți să alergați, n-a spune că vreau să alerg, dar era, nu, este ideea asta. Eu țin minte foarte tare, vă spun încă un lucru ca zi de viața mea, mă încerc să am ca dispoziție. Eu țin minte tare, eu mai iubeam pe Roy Jones. Can be, rapperul ăsta lui. Și eu ascultam tare des, mă duceam ca să fac boxă, știți. Și eu aveam deja 17 ani și antrenorul zic, tu n-ai niciun fel de viitor în box, la sigur. Ok, poți bați acolo chestii sau... Zic, nu, eu vreau să ies să mă bat. El zic, ok, într-o zi n-avea cine spate, zic, hai că tu ies, n-ai ce, ochii și da. După o lună de bătut în sac cealaltă ce mai este, eu ne-am amintit melodia asta, că am picțoț. Am ieșit, nu mi-a spus că trebuie să stâng mâinile la cap. Am văzut că Roy Jones nu ținea mâinile la cap. Și m-a pus prima dată cu un campion european care e acum e profesionist, familia lui Galagotti. Atunci el se antrena mai mult de 7 ani. Deci, era cu cască, era cu capă, era cu mâinile la cap. Și toată viața să minte ochii lui, deci, care când m-a văzut mine. Ți-am minte prima dată pălitura din stânga, așa el altă după ți-am minte. Erau tare multe și nici nu știu de unde veneau. Până am strigat, stați că eu mă învăț. El zic, nu, el a rus, ne-a spus, тогда работай. Eu zic, nu, cu tine nu работать. E complicat să nu crezi. Asta e. Dar pe urmă, când ne-am făcut prieteni, era mult mai simplu să mă duc la box. La început, când prindem o bătaie, nu m-am duceam 2-3 săptămâni la box și pe urmă, hai, m-am uitat odată la Roy Jones. Mai ascultam Can Be Tots, ok. Asta e al doilea moment foarte important. Mergem mai departe. Asta în general e fantastic, pur și simplu. Mergeți cu pași mici, dar niciodată înapoi. Ideea e perfectă, pur și simplu. Creierul nostru nu face și cât de mult voi să cheltuiți timp la deprindere și dar cât de des să faci lucrurile. Asta e un lucru extraordinar. Dumneavoastră, în loc să alegeți ca să fac jumătate de oră sport, mai bine face 5 minute sport, dar 3 ori pe săptămână, decât odată să faci sport și apoi o lună să nu. Eu cred că la fiecare a fost momentul ăsta când te duci la sala de sport și zici că, ok, am și vă arăt ce pot. La mine așa era. Mă duc și și acum mă spune, trebuie să faci squats de astea, știți? Nu mă urăsc. Pentru că duci a doua zi că pe scări am pus ciură. Da, extraordinar. După asta o lună nu mai mergi. Adică ideea care? Ideea că trebuie să faceți puțin, dar des. Bruce Lee, el spune că nu mă tem de ceala care știe 10.000 de lovituri. Mă tem de ceala care știe o lovitură, dar care o repetată de 10.000 de ori. Asta este ideea cea principală care este. În Vede asta se numește sadhana. Sadhana asta înseamnă că eu fac anumite lucruri pentru că ating un anumit scop. Respectiv, asta este momentul cel mai important. Să faci lucruri mici, dar regulat. Și respectiv, este un anumit truc cum să faci lucrurile astea. De exemplu, dacă dumneavoastră vreți să faceți smoothie, da? Dacă domnișoară, puneți fructele sau de legumele sau care vreți să le puneți la un loc vizibil. Și când veniți, de fiecare dată le vedeți și deodată mai departe. Dacă dumneavoastră vreți să vă învățați să cânta la un instrument muzical, îl puneți pe un loc vizibil. De fiecare dată când să-l vedeți, deodată să vreți ca să faceți ceva cu instrumentul ăla. Eu când la un instrument vedic, bridangă, știi, și l-am pus lângă pas, fiecare dată când trâng, ok, e foarte. Adică puneți, dacă vreți să alergați, să faceți sport, puneți, vă rog frumos, costumul sportiv lângă pat. De fiecare dată când vedeți costumul sportiv, vă vine ideea, ok, mă duc să fac sport. Asta... Cel mai greu pas e când faci geanta. Adică ideea când e geanta gătită, tu ai luat-o și ai ieșit, dar până tu te gândești cum mai trebuie să iei chetele de acolo, ca costumul de acolo, niciodată nu trebuie pornești să faci. Da, așa și este, da, exact. Asta. Și respectiv, cum v-am promis, legea fantastică pe care a spus omul ăsta, eu cred că e super mega bună. El spune că deprinderea care vreți să o faceți dumneavoastră, după timp nu trebuie să iei mai mult de 2 minute. Mai mult de 2 minute nu trebuie să iei. Și acum și vă demonstrez cum stau lucrurile astea. Poate rău să vadă, dar, de exemplu, dacă dumneavoastră vreți să plecați la somn mai degrabă, v-ați pus un scop.
Prima fază care să fie, asta să fiți acasă până la 22:00. Dacă, de exemplu, până la 9:45 trebuie să fie acasă. Asta e primul scop. Faceți ca asta se întâmple undeva măcar o lună. O lună vin acasă până la ora 10. Ok. Asta e prima fază. Dacă ați trecut din prima fază, treceți la a doua fază. La 22:00 sau la 9:45 v-a stâns toate telefoanele și le-ați aruncat undeva departe. Pentru că asta e cel mai greu lucru care poate să spui telefonul lângă pat. Asta e. Ați stâns telefoanele, le-ați pus mai acolo. Credeți-mă că nimeni coia să trebuiască să vă sune și a doua zi. A treia fază, de exemplu, mergeți în pat la 22:00. La 22:00, vă știți că eu m-am așezat în pat. Asta încă după o perioadă. După asta, următorul pas, stingeți lumina și, respectiv, a cincea fază, ca să vă treziți dimineața, asta, respectiv, e să vă puneți distribuitorul la ora asta. Apropo, vreți să vă treziți dimineața încă un truc. Îl spune Robert Sharma, eu nu știu cum în română, în rusă, magia piti utra. El spune că totul e deprindere. Când auziți alarma, cum noi facem de obicei când auziți alarma? Încă 5 minute, fără la asta. Aceste 5 minute durează de obicei minim, nu știu cum la voi, la mine o oră, 100%, dar câteodată chiar și 2. Mai ales, asta e lucru foarte, foarte complicat să-l faci. Așteptătorul trebuie pus cât mai departe din noi. Da, asta facem trucul. Cum facem? De obicei, la mine, când am încercat odată să fac lucrul. Nu, am văzut un video, am încercat, dar pe urmă nu s-a mai plinit nu să fac lucrul ăsta. Dar e un truc bun. Cum spunea omul și ala? Omul și ala spunea din video așa. Ei, deșteptătorul, telefonul, îl pui pe dulap. Ca să ajungi pe dulap, trebuie să iei scaun. Dar scaunul e bucătărie. Așa că dimineața te duci, ai luat scaunul, ai pus și până faci momentele astea, la tine îți revii, îți ajungi destul de putere ca să spui... Nu te mai culci înapoi. Da. Asta e momentul principal. De exemplu, îți presupun că dumneavoastră ați vrut să deveniți vegetarieni. Fantastic, poți fi, dar oricum. Primul lucru care trebuie să faci este asta, să consumați legume la fiecare masă. După care mergeți următoarea fază, nu consum carne de la animale cu 4 picioare, și apoi de la animale cu 2 picioare, și apoi de la pești și respectiv nu consum nici ouă. Dacă asta e. Sau, de exemplu, vreți să faceți sport. Primul lucru care trebuie să-l faceți, asta e să vă îmbrăcați în costum sportiv. Ai venit? Te-ai îmbrăcat? Și este mult dezbrăcat. Asta e primul moment. A doua fază, m-am îmbrăcat și am făcut un cerc împrejur casă. Și ok, gata, am pus galas și tot normal. Apropo, dacă vreți un program foarte bun, se numește Guru Habit. Foarte bun program, acolo îți pui ăsta, cum se numește în rusă galas, în română Diffi, da. Îți pui Diffi și acolo îți arată progresul tău, știi, când te uiți. Guru Habit, da. Te uiți, eu de-am 3 zile, Respectiv, următorul pas, v-ați îmbrăcat, v-ați făcut o plimbare până la sala de sport sau până la un teren de unde vreți sport și v-ați făcut sport 5 minute. 5 minute, nu mai mult. După care treceți la următoarea etapă, că faceți 15 minute o dată pe săptămână. O dată pe săptămână ai venit, ai făcut 15 minute și am dus acasă. Și respectiv, pe urmă, puneți-vă ca scop că să faceți 3 ori în săptămână și respectiv asta e nivelul normal. Adică să înțeles ideea, da? Pentru că de obicei noi vrem să facem cum? Deodată să facem 3 ore și mult și când am făcut odată și creierul nostru pentru că creierul nostru așa el e format, el nu iubește lucrurile negative, nu-i place lucrurile astea. Lui place ceva pozitiv. Nu avem creier directiv. Da. Și el foarte bine ne protejează pe noi. Da, și îți trebuie ție, data viitoare, tu iar nu-i spus mergi o lună, ți-i trebuie sportul ăsta. Și foarte repede te zici. Da. Cu creierul trebuie ca cu o fată. Hai, te rog frumos, hai, 15 minute. Hai, 15 minute, bun. Așa, respectiv, asta e ce ține da, și respectiv legea numărul 4, care el spune de ce e foarte complicat să ne facem obiceiuri bune în viață. Pentru că rezultatul care noi să-l obținem, noi să-l obținem în viitor. Dar de ce e foarte ușor să avem obiceiuri nu chiar negative în viață? Pentru că rezultatul aici acum. Rezultatul e acum. Dar plătim pe viitor. De exemplu, când tu ai un stres și ai luat o țigară în mână,
tu te-ai izbăvit de stres aici acum. Cancerul peste 10 ani să fie. 10 ani. Sau eu nu știu, mă scuzați, un exemplu foarte... În carte e scris. Un exemplu foarte bun este cu dulcile. Cu dulcile, Cu mai da. stres, trage la dulce. Și asta e o plăcere care tu la momentul o satisfaci. Deci, permanent, asta e o luptă. Da, ne-a spus chiar cuvintele de periba asta, vă spun. Adică ceva dulce, dacă îl iei acum, tu te izbăvești de stres. Dacă năsi tu gras acolo sau când să ai tu încă ceva acolo, probleme cu diabetul, asta să fie pe urmă, dar amuia tu ai. Respectiv, dar obiceiurile care sunt bune, ele invers, noi plătim pe viitor. Adică în viitor noi să avem. De exemplu, omul ăsta care vă spuneam, James Clear, când a început să scrie, de exemplu, în blogul lui, el a primit rezultatele lui peste 4 ani. Da, 4 ani de zile, de 2 ori pe săptămână, el făcea tot același lucru. Dar rezultatul a fost peste 4 ani de zile. Asta și este fișca, așa să spunem în rusă. De atâta, cine spune autorul? Autorul spune că primul lucru care este asta, să ne evidențiem progresul. Adică să facem în așa fel ca acțiunile noastre să fie atractive. Când tu îți evidențiezi progresul, ai o anumită mândrie în tine. Păi, de-am 2 zile mă culc la 9:45. Wow. A doilea moment foarte important, așa cum noi recompensa o avem în viitor, da? Avem nevoie de o recompensă aici acum. De exemplu, dacă ați făcut sport, să presupunem, toată săptămâna v-ați urmat grafic. Înceți să-și faceți ceva plăcut pentru dumneavoastră. Eu nu știu pentru fiecare plăcut. Puteți să vă cumpărați acolo niște chipsuri și stați la un sau, eu nu știu, sau să vă faceți o cumpărătură careva de care ați vrea. Apropo, un cuplu foarte, în toată în cartea asta se descriu, un cuplu Davidez mânca în oraș. Și respectiv a hotărât cumva să schimbe momentul ăsta și ca să gătească singur. Când gătesc împreună, mai au relații bune și într-un final știu și gătesc și ne gătește și și respectiv ei s-au pus ca scop, că ei vor să călătorească și fiecare dată, dacă nu se duc în oraș să mănânce, dar mănâncă acasă, anumită sumă o pun pe cont bancar. Respectiv, asta este un exemplu cum poate să vă facă ca să primiți o recompensă. Pentru că după un moment vă dați seama că dacă ne ducem acum în oraș pentru ca să mănânci bine, că stai bine, asta e 300-500 de lei. Vă dați seama că dacă vă duceți în oraș 2-3 ori pe săptămână, ai 1000, 2000 și până la sfârșitul lunii vă duceți în Turcia. Sau nu știu unde vă duc, n-am fost niciodată când asta e ideea. Sau, de exemplu, vreți să vă cumpărați ceva nu știu, o jachetă, vreți să vă cumpărați ceva bun, ați mers acolo din Mango, ați văzut acolo, nu știu, ceva super mega bun, sau nu știu pe unde puteți să mergeți. De exemplu, par costumuri, știți, Cardin sau cum e ca? Pierre Cardin, da. Și începe a pune bani într-o parte. Ok, să presupunem că ți-ai pus un scop ca să, nu știu, haideți să fii punctual. Și respectiv, fiecare dată când ai venit la timp, te-ai luat, ai pus acolo bani într-o parte. Apropo, vă spun un truc cum să deveniți bogați. Eu nu sunt bogat, dar v-a spus Kiyosaki. El e bogat, el știe. El zice, totul de aprindere foarte important. El spune că vă puneți 3 borcane și respectiv în borcanele cele, în fiecare zi puneți o anumită sumă. Să presupunem 1 leu. În fiecare borcan. Un borcan o folosiți pentru ca să dați careva donații. Eu nu știu, poate... 10%. Hai să presupunem 10%. A doilea borcan o puneți pentru zile negre. Zile negre la noi la toți. Sunt momente când avem nevoie urgent de bani, dar bani nu sunt. Și respectiv, când puneți bani pe contul tău bancar, când aveți posibilitatea în orice moment ca să veniți să o luați, când aveți o problemă care vă agață, vă duți și ați luat. Și respectiv, a treilea borcan pentru investiții. Eu știu, poate vreți pe viitor care să cumpărați acțiuni în companii Alba, eu nu știu, sau companii Apple, eu nu știu, să aveți careva dividende de chestia asta. Respectiv, el spune că puneți nu $1, el spune. Dacă e ușor $1, puneți 10. Dacă e ușor 10, puneți 100. Dar ideea e că în fiecare zi trebuie să faci lucrul ăsta. Și respectiv, deprinderea asta îi faci pe om și prima dată să plătească lui. Pentru că de obicei, noi cum spunem? Eu prima dată fac lucrurile care trebuie și apoi dacă ceva rămâne, eu îmi pun departe. Nu rămân de obicei nimic. De primul lucru care omul îl face, omul înțelept, îl ia și pune prima dată lui. 10%, cum a spus dumneavoastră, face cineva 20%, face cineva 5%, dar face asta regulat.
Și respectiv, la un moment dat, el poate să hotărască problemele în viață sau mai mult decât atât, dar poate să fie moment că el n-a să gândească niciodată la bani. Pentru ca să aibă de mulți bani. Am văzut că momentele astea. Așa, haideți să vedem încă, hai să data asta 4 minute. Scrieți-vă obiceiurile negative, care au urmări negative, care vreți să vă izbăviți. 4 minute. Ca să înțelegeți, da? Mai mult sau? Aici? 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 Ok, 4 minute.
30 de secunde. Apropo, dacă dărești apă, cumva apă este. Gata. Ok. Vreau cineva să spune ce lucruri negative vrei să faci? De ce lucruri negative vrei să faci? Я не подала человечий позитив на меня. Ok. Без motivație. Ok. Haideți să vedem. Poate este careva deprinderi care ați vrea să vă debarasați de ele, dar... Acțiunile directive. Cum? Acțiunile directive. Fără să te gândești până ce vezi. Activitatea. Ok. Lenia? Da. Gata? Am obiceiul de a amâna deprinderile pozitive sau caut deseori scuze pentru a lăsa ce trebuie să fac mai târziu. Amânare, Și în da? alte cazuri să nu. Amânare? Da. Este așa o deprindere care se numește scrolling. Când tu Aha. te uiți postările, te uiți știrile, e deja oficială la nivel de cum e fumat-o, alcoolul, dacă le-am mâncat o în societate. Eu pur și simplu nu știu cum e englez. Scrolling. Scrolling. Rețele sociale. Încă? Da. Alimentarea nesănătoasă. Pierdem timp stând în telefon și deseori ne culcăm târziu din halbă. Care produs? Ok. Da? Nu vreți să povedească nimic? Da, ok, da. Hai să lăsați mă. Acum să încercăm să... De asta scris ușor? Puțin, da? Ok. Noi să încercăm ca să ne debarasăm de lucrurile astea. Eu, apropo, tot rețele sociale am chestia asta, să vă spun cum am hotărât la mine în viață. Nu până la urmă. Nu până la urmă. Dar am încercat. Pentru că, într-adevăr, e un lucru foarte... Nu m-am avut 5 minute pe rețele sociale, știu, și o oră. Eu am socotit cât timp eu îl folosesc în rețele sociale, mă gândeam dacă folosesc tipul ăsta ca să citesc o carte, cel puțin câte 3 cărți pe lună precis cum știu. Sufletul. Ok. Asta suntem cum să o trăim în bălăți. Pot să vă spun de la bun început că ca să scapi de lucruri negative nu e așa de simplu. Deloc nu e simplu. De ce? Pentru că, în primul rând, este lucru ca individualitate. La fiecare lucrurile merg într-un anumit mod. Fiecare are psihicul lui, fiecare are situația lui, fiecare are anumite circumstanțe care complică
Al doilea moment, asta e un lucru ca să fie fumat, al doilea lucru ca să te înveți ca să vorbești frumos cu alți oameni, ca să nu fii reactiv, a treilea lucru ca să te înveți a prioritiza lucrurile la serviciu. Astea sunt lucruri diferite, adică deprinderi diferite, respectiv la fiecare deprindere este un anumit, hai să spunem așa, rusă, подход, știi? Adică pentru că e cam complicat de dar dacă este un anumit truc, eu am luat din cartea lui Charles Duhigg, se numește Puterea obișnuinței. Dacă citiți în rusă, Sila Привычки se numește. E bravo autor, el e un jurnalist. În principiu, toate istoriile care vi le-am spus acolo, asta e din cartea lui. El e un jurnalist și el a luat o analizat în diferite situații. Apropo, vă spunem la nivel social cum influențează deprinderile sociale, că noi avem careva timp. Era o doamnă, am uitat cum o cheamă, atunci în anii aproape de 70, în America, oamenii de culoare albă se așezau înainte, în mijloc puteți să așeze alb și negru, adică era și oamenii negri în spate se așezau. Dacă cumva intrau un alb în rutier, în transport și un negru nu îi oferea locul, omul de culoare neagră era judecat pe bune. Asta era extraordinar. O doamnă era obosită de serviciu. S-a așezat nu în locul la alb, dar s-a așezat pe mijloc. Și stătea un om de culoare albă lângă dânsă. Și atunci șoferul deodată i-a spus, i-a oferit locul la om. E poate nu auzit sau poate... Ok. El spune că a să chem poliția. Femeia era într-atât de obosită și săturată, zice că ok, cheamă poliția. Au chemat poliția și cum a dat seama, i-a făcut proces verbal și judecat. O stat acolo, nu știu cât. 3-4 zile o stat acolo în exoare sau unde a stat. Eu venit, era o femeie destul de respectată în societate. Era destul de respectată în societate. Și respectiv legăturile este pentru că oamenii de culoare se caracterizau acolo în ora socială, nu în toate orașe, în ora socială, se considerau, erau foarte uniți, erau grupuleți uniți. Și ei se cunoștea și cu cea care se ducea la biserică, cineva mergea la sală de sport, cineva bucura și așa mai departe. Când ei au auzit de incidentul ăsta, ei atunci au făcut grevă. Greva constantă și că ei n-a să meargă cu transport public. De obicei luau taxiul, cineva lua un cal, să ducea pe la lucru cu carul, dar numai nu cu transport public. Lucrurile astea au început să iei amploare. Și anume, atunci era, adică unul dintre liderii la toată mișcarea asta era Martin Luther King, dacă o știți, n-am pronunțat corect. El era un păstor la biserică și oamenii de culoare albă au hotărât să-l pui la punct. Și au pus o bombă la casă. Și când el predica acolo la biserică, a spus că s-a bucnit casa. El a bucnit acasă, fiica lui, împreună cu soția lui, erau, pur și simplu, în alta ripă acasă. Dacă erau acolo, erau morți. Și-au strâns o grămadă de oameni de culoare neagră și erau și polițiști acolo. Și polițistul l-a împins cu un negru și unul și era mai să se întâmple ceva grav. Și un polițist s-a apropiat la dumnealui și i-a spus că fă ceva pentru că să fie probleme mari. Și el atunci a luat și a citat Biblie. El a spus că noi trebuie să iubim vrăjmașii noștri, vă rog frumos. Și el a hotărât lucrurile astea. Și polițistul și-a s-a apropiat și a spus că dacă tu nu făceai lucrul ăsta, aveți să moară foarte mulți oameni. Pentru că pe vremurile cele, ca să omori un om de culoare era foarte simplu. Adică un polițist putea să scoată pistolul, să mă puși și nimeni nu spune nimic. Și respectiv, datorită la mișcarea asta, s-a schimbat careva legi și la oameni negri s-a început a uita ca la oameni, știți? Da, legi. Ai pune în rând cu ceva. Da, ai pune în rând ceilalți. Ok, mergem mai departe. Vă spuneam că vă spun un truc de lui Charles Duhigg, el spune cum a hotărât el întrebările în viața lui. Primul lucru e cel mai simplu, asta să identificăm rutină. Nu, aici e simplu. Reactivitatea, sunt lenos, amân, stau pe rețele sociale, mă alimentez nesănătos, mă culc târziu, asta este rutină. E clar.
Mai departe, trebuie să experimentăm cu recompensele. Eu sunt reactiv. De ce? Ce primesc eu în schimb? Eu trebuie să primesc careva o anumită satisfacție. Care este satisfacția asta? Eu trebuie să văd lucrul ăsta. Și trebuie să experimentez, eu am așa să vă arăt prin exemplu concret cum să fac lucrul ăsta. Mai departe, eu sunt lenos când? Întotdeauna sunt lenos? Sau este un anumite momente când eu sunt lenos? Și deși sunt lenos? Poate eu muncesc foarte mult și ar trebui câteodată într divers mă gândesc. Amân, eu deși amân și când amân și tot așa. Adică trebuie să vedem pentru că fiecare deprindere, fiecare rutină are o anumită recompensă. Noi trebuie să vedem care e recompensa, de ce facem noi lucrurile astea și de ce odată mai a făcut lucrurile astea. Cum era cu asta, cu Bechman, care a pierdut la casino, vă dați seama? Dacă ea înțelegea că tot ce-mi trebuie mie asta ca să mă relaxez, eu puteți găsească un alt mod. Și asta e lucrul cel mai important. Mai departe, trebuie să izolați semnalele sau trebuie să înțelegeți semnalele când. Eu sunt reactiv când. Este o anumită situație. Înăuntru sau în exterior. Eu sunt reactiv atunci când mă simt rău sau eu sunt reactiv atunci când apare o anumită situație. Când un om îmi spune, câte kilo de prosoadă e? Adică trebuie să vedem semnalele. Da, am așa să vă arăt cum stau lucrurile. Mai departe, eu amân tot așa, deși eu amân, care este situația, ce primesc eu în schimb, care este semnalul, este un anumit semnal ce eu fac. Apropo, vreți să vă spun un truc cum să nu mă întârziesc niciodată în fel? Da. Da, strângeți între 50 de verificare. Uitați-vă, noi întârziem de obicei undeva, nu de atâta pentru că noi suntem impunctuali, dar de atâta pentru că noi nu știm cât timp e fiecare acțiune. De exemplu, pentru ca să ne strângem, cât timp asta e? Noi de obicei când ne gândim că eu trebuie să ajung undeva la timp, eu pun numai în considerație timpul care vine transportul. Noi nu luăm în considerație timpul când ne strângem. Noi nu ne luăm în considerație timpul când noi ajungem până la stație. Noi nu luăm în considerație că poate nu o să vii chiar acum troleibusul la care tu vrei, dar poate să vii o leacă mai târziu la troleibus. Noi nu luăm în considerație că poate la troleibus o să fie și coarnele pe drum. Nu luăm în considerație asta că poate să sta... Puteți să întâlnim pe drum și nu? Da, putem să ne întâlnim pe drum cu cineva. Noi nu luăm în considerație asta că poate să fie un ambuteiaj. Nu luăm în considerație cât timp să fie până să ajungem acolo și nu luăm în considerație că poate să fie careva situații excepționale. Respectiv, ca să nu întârziem nicăieri, noi luăm aproximativ timpul cât ne trebuie ca să ne strângem, cât ca să ajungem la stanție, cât e troleibusul în caz că eu vin acolo și el nu e și trebuie să aștept. Și punem 10 minute pentru situații excepționale. Dar e mult mai ușor să vă spun decât să faceți asta. Așa, deci, mergem. Despre izolați semnalele cu ce? Acum și vă explic pe un exemplu. Este exemplul Charles Duhigg, el e jurnalist. Și respectiv el a observat că de fiecare dată, după amiază, el duce să mănâncă o prăjitură cu ciocolată și grește cu prietenii lui. După câțiva ani, au adăugat 4 kg. Au venit acasă și soția spune că nu, Numai? Nu, da, mă rog, la bărbat ăsta mai altă pe la vine. Așa, și femeia i-a spus, mămune, da. Băi, eu făcut careva, cum spune, niște observații tăioase, știți, pentru că eu tot eram la frizărie și doamna îmi spune că eu cu soțul meu întotdeauna îi spun cum trebuie să fie lucrurile. Eu zic, Doamne, dar poate ar trebui să luați o leacă alt ton. De exemplu, spuneți, dragul meu, iubitul meu, înțelegi? Eu cred că situația asta ar trebui de făcut așa și așa, dar eu pot să mă greșesc, nu știu, caz. El zice, nu, dar cum eu trebuie să-i spun cum trebuie să fie. Eu zic, Doamne, dar dumneavoastră când v-ați căsătorit cu dânsul, v-ați căsătorit pentru că erau careva lucruri bune dânsul, da? Până la final era ceva care eram șocat. Eu zic, nu, eu m-am căsătorit că aveam 30 de ani. Și nu v-ați dat cine până la urmă. Не пățit-o sarman. Da, mă pățit-o sarman. Ei zici că, și вообще, el e mai mitel ca minim 3 ani. Știu să asculte, da? Asta e. Da. Și respectiv, femeia a făcut careva comentarii tăioase la autor și el îți gândește cum să schimb lucrurile astea. Ok, rutina era simplă. Mă duc la bufet, iau o prăjitură și mă duc să grăiesc cu colegii. Asta e primul lucru foarte simplu ca să obțin. Da? Foarte simplu ca să obțin. Mergem mai departe. Mai departe este lucru ca să experimentăm cu recompensa care noi primim în final.
Eu mă duc la bufetă, cumpăr nu o prăjitură cu ciocolată, dar cumpăr, nu știu, o goloașă. Sau eu de ce mă duc acolo la bufet? Nu-i foame? Poate eu mănânc umăr. Sau de ce mă duc la bufet? De atâta pentru că ni trist, poate eu mă duc să mă plimb pur și simplu, poate trebuie să mă recreez. Sau poate eu vreau să mă asociez cu colegii. Pur și simplu vreau să mai vorbesc ceva. El, într-un final, a văzut că recompensa, într-adevăr, după experimente, și am așa să arăt cum el experimenta. După anumite experimente, el a văzut că recompensa, el pur și simplu vrea să vorbească cu colegi. Pur și simplu. Adică, ciocolată... Era un motiv. Era un motiv. Da, corect. Așa. Când el a văzut că asta e recompensa, mai departe e ceva foarte complicat care trebuie să-l facă, asta să vadă semnalul. Și semnalele, asta e foarte, foarte important, dacă vreți să scrieți-vă, ele sunt de 5 tipuri. Primul, asta e locul. De exemplu, cum eu vă spuneam, eu vin în cameră și când văd patul, mă culc la pat și nu telefonul meu. Asta e locul. Într-un anumit loc, la mine apare dorința asta, un anumit loc. Asta e primul. A doilea, asta timpul, la ce oară asta se întâmplă. Dacă omul a venit după lucru, obosit, el pur și simplu luat și se odihne, aprinde televizor, de exemplu. Starea emoțională, cum noi am văzut-o cu Annie Bachman, starea emoțională era plictisită și respectiv starea emoțională o împins-o la aceea ca ei să facă o anumită acțiune care într-un final a devenit deprindere și a făcut ca să pierdă $1.000.000. Mai departe, ceilalți oameni. Eu fac lucrul ăsta împreună cu cineva. De exemplu, la noi la Moldova e atât simplu. Dacă mă duc undeva la o sărbătoare, numai decât trebuie să beau. Pentru că tot beau și eu beau. Da? Sau, nu știu, sau eu fumez, deși tot fumează și eu fumez. Tot așa, mănânc nesănătos, deși, dar atât că m-am dus la o nuntă acolo, 2 etaje de mâncare, tot acolo carne, de asta și de asta și de asta. Da, și tot așa. Și mai departe, acțiunea imediat precedentă. Adică eu fac lucrul ăsta după și fac ceva sau cum. Și respectiv, hai să vedem cum a fost în cazul. Înseamnă că el a început să experimenteze. El a început să scrie. Unde mă aflu? Și el spune, stau în birou, în prima zi, cât e timpul, cât e ceasul? 3:36 după amiază. Care ți este starea emoțională? Eu sunt plictisit. Cine mai este pe preajmă? Nimeni. Ce acțiuni a fost precedentă la poftă? Am răspuns la un mail. A doua zi, unde te afli? Mă întorc de la Xerox. Cât e ceasul? Este 3:18 după amiază. Care îți este starea emoțională? Sunt fericit. Cine mai este pe preajmă? Jim de la sport. Ce acțiune a precedat poftei? Am făcut o fotocopie. A treia zi, unde te afli? În sală de ședință. Cât e ceasul? 3:41 după amiază. Care îți este starea emoțională? Sunt obosit, incitat de proiectul care urmează ca să lucrez. Cine mai este prin preajmă? Editorii care participă la ședință. Ce acțiune a precedat poftei? M-am așezat pentru a participat la ședință. Cum vă dați seama, care semnalul era? Fără ca să vă... Păi, în diferite zile diferite, dar... Vedeți, este ceva comun acolo în zile diferite. Plictiseală. Nu. El aici era fericit, acolo era plictisit, aici fericit. Da. Încă? Care e timpul? Da. Depinde și de anturaj. Întotdeauna era după ora 3, vedeți? De fiecare dată era între 3 și 4. Și el a observat că semnalul, asta e timpul. Și respectiv, el ce-a făcut? Semnalul a lăsat același, recompensa a rămas același. El pur și simplu a schimbat rutina. Adică acțiunea. După ora 3, el pur și simplu pleca la un coleg, găsea un coleg, vorbea cu 10 minute și se întorcea înapoi la lucru. Și respectiv, în așa fel, el a văzut cum stau lucrurile la dânsul. Dar a dispărut cafeneaua cu ciocolată. Da, asta și este ideea. Ideea e că, ca tare, hai să vă explic încă o dată momentul ăsta. Ca să schimb un lucru negativ, eu nu trebuie să schimb recompensa. Și nu trebuie să schimb semnalul, eu trebuie să schimb numai rutina. În cazul lui, rutina era ca să ducă să mănânci ciocolată. Dar el a văzut că asta era numai un, cum se numește? Pretext. Era numai un pretext. Dar ca atare, el primea maximală plăcere atunci când el discuta cu colegii. Respectiv, l-a schimbat rutina. El la ora 3, după ora 3, se ducea pur și simplu și vorbea cu cineva. Dar la ce că el vorbea cu cineva, el primea recompensă, primea o anumită recuperare. Asta e fișca. De exemplu, și
tot același lucru se poate de luat cu oricine. De exemplu, rețelele sociale. Hai să vedem cum să facem lucrul ăsta. Primul lucru care trebuie să-l vedeți, asta trebuie să vedeți de ce mergeți la rețelele sociale. Să primești plăcere, pentru că tu citim, tu primești plăcere. Adică vrei... Nu, asta e noi nu ne dăm seama, dar inconștient asta e plăcere pentru creier. Da, ok, noi vrem să ne recriem, sau nouă ne trist, sau ne vrem să ne informăm. A murit Putin sau a murit Zelenski. Dar nu contează de care. Cineva citește de sănătate, cineva citește de politică, cineva citește de oricum. Toți primesc plăcere. Da, indiferent ce argumente citesc. Da, ideea e să vedem ce fel de plăcere. Asta este ideea. Noi când întrebăm, ok, hai să presupunem, eu n-am să vă chem foarte mult, pentru că de-am mai târziu și în câteva minute trebuie să termin, pentru că îmi dau seama că sunteți epuizați mental. Uitați-vă, eu, de exemplu, când eu în mână planșetul, atunci când sunt înăuntru obosit și am nevoie să mă recreez. Atunci rând pe rețele sociale și eu am impresia că dacă mă uit la un video 2-3... Dar nu neapărat. Nu, eu am spus în cazul meu. Să o dimineața. Da, la mine în cazul meu. Respectiv, eu am semnalul meu este starea emoțională că eu vreau să mă recreez. Asta e semnalul meu. Adică starea înăuntru. Ca să mă recreez, eu mă gândesc că dacă să mă uit pe Facebook un video, 2-lea, 3-lea, dar ele, știți, merg așa și parcă s-o gândit cineva să ți-l pui, tamană serie care vrei tu să vezi. După câteva minute, tu simți recompensă. Eu am luat și am schimbat lucrul ăsta, am luat pe dânsul. Eu învăț spaniola prin programul ăsta Duolingo. Și am luat atunci când eu sunt plictisit, îmi pun programul, 5 minute eu primesc tot același efect. Slava Domnului! O săptămână, parcă mă țin. O să spuneți la două. Da. Dacă să ne mai vedem, dacă vreți să aveți ceva comun cu mine, dacă să ne mai vedem, să vă spun. Mă mai țin sau nu? Și respectiv, același lucru trebuie să-ți faceți în viață de zi cu zi. Trebuie să vedeți care e recompensa, care e semnalul și să începeți să schimbați rutina ca să vedeți. Eu primesc aceea plăcere dacă schimb rutina. Dacă în loc să mă stau pe rețele sociale, citesc ceva despre sănătate. Eu primesc tot același plăcere sau plăcere diferă. Sau dacă eu vreau să aflu ceva nou, în loc de Facebook, poate eu stau pe YouTube, pe anumite canale. Dacă eu mă uit, eu primesc plăcere și sau nu? Nu, ideea între ce, chiar dacă tu citești de sănătate sau chiar de politică, nu contează, adică e un fleac care nu-ți dă nimic, spre exemplu. Și acolo nu te poți opri. Da, asta e ideea. Chiar dacă tu ceva e folositor pentru tine, dar nu este stop celălalt. Da. Și despre asta noi mergi vorba. Cum să pui granițele, cum să pui hotarele, și că aici e cel mai greu. Și cel mai bine când îți pui un timer și mult e bine când îți scoți toate astea, cum se numesc, prilojenile, ca să nu-ți vină, cum se numesc, notificările. Când îți scoți notificările, foarte bine lucrează. Și atunci sau îți pui, de exemplu, 10 minute, exact, și când o termina 10 minute, te sculați. Da, așa acasă. Haideți să vedem alt lucru negativ. Asta e Mandy. Mandy a venit, era la masterat, a venit la psiholog, zice că eu mănânc unghiile. Mâncați cineva unghiile? Ridicați mâna, hai mă, că să eu prăjinic. Puteți face lucrul ăsta. Dar la dânsa era lucru care era chiar complicat de tot pentru chestiile rodea, practic, până la sânge. Și eu spuneam că fiecare dată îi ascundeam mâinile. Atâta era de gravă situația. Și respectiv, psihologul i-a spus, ei, săptămâna asta, înregistrezi de fiecare dată, deci în și momentul ăsta pui mâini în gură. Da, și după, eu de acolo de săptămână am pus mâini în gură mai mult, 28 ori, nu știu cât acolo era, adică foarte fresc, știți. Și respectiv eu am spus că eu am observat că eu simt o anumită fizic ceva simt în unchi, știți? Adică chiar fizic ceva simt și vreau să rot ceva. Sau chelea, șede așa, știți, acolo, răzbinat și numit că trebuie să o rot. Ok, vă zic că ok, rutina, asta înseamnă că rot unghiile. Dacă are recompensa că mă izbăvesc de plictisală, adică am un de plictisală și mă izbăvesc de plictisală. Atunci doctorul i-a spus, faci în felul următor. Atunci... Dar doilea punct se numește? Rutina. Nu, dis. Da. Descoperire, recompensii, da. Trebuie să descoperiți recompensii. Mai departe, ce a spus doctorul? Când simți că ai ceva fizic, adică simți că ia că amușa cu mâna în gură, amușa. În momentul ăsta iei ceva în mână sau pui mâna în buzunar.
Și asta, rutina, pur și simplu, iei și îți carchi în mână. Schimbi obicei. Da, schimbi obicei, da. Și pe urmă îmi greșești, tot mă rog, depinde cum îți carchi. Și respectiv, el spune că lucrul ăsta de la început nu chiar tare nu a funcționat. Dar dacă au făcut asta o recomandez, s-a întâmplat. Eu s-o schimbat și cel mai eu cred că se lungă cu ceva mare. Da, eu acolo așa și-o scris. Eu ne-am pus, ceva mare ne-am pus, dar tot nu. Și ultimul exemplu, cred că pe azi, pentru că de-am mai respectiv de țigări, oamenii care fumează. Oamenii spun că, oamenii științii spun că dacă omul luăm de țigară când simte semnalul, a descoperit, eu fumez în anumite circunstanțe, ori eu sunt cu cineva, ori e timpul, ori ai stare emoțională, el a văzut semnalul ăsta, l-a pus sub control și respectiv rutina e să fumeze, el ieși și schimbă rutina, în loc de asta îți duci și bei cafea. Sau încă mai bine, psihologii spun că dacă omul simte că vrea să fumeze, să facă 20 de flotări și hotărăște întrebarea, nu știu cât e corect. Eu n-am fumat niciodată în viață, nu știu dacă asta funcționează. Dacă are cineva și o problemă, încercați. Și respectiv, ultimul lucru care am vrut să vă spun, eu m-am uitat, oamenii de succes, top 5 deprinderi care le au. Toți oamenii de succes nu doar până la ora 10. Nici până la ora 9. Ei de obicei toți se trezesc dimineața. Asta e. Dacă să te trezești dimineața, trebuie să te culci de grabă. Dacă să te culci de grabă, trebuie să schimbi cercul de prieteni cu care nu trebuie să stai noapte cu undeva. Adică, asta e primul moment. A doilea moment, toți oamenii de succes au anumite scopuri în viață. Întotdeauna își planifică tipul. Întotdeauna spun anumite scopuri, merg spre dânsele, cad jos, nu se primește, dar merg mai departe. Cum era cu Donald Trump. Odată era, nu știu, în ce an acolo, au căzut prețurile la imobil, el avea o grămadă de credituri și banchirii nu au început a cauta, aia vine cu așa mâini. Așa au merge pe drum și au zis că au văzut un cerșător și s-au apropiat de Dumnezeu și zice, știi că ești mai bogat ca mine cu 4 milioane de dolari? Ești mai bogat cu mine? De fapt, cu 1 miliard. Cât? Cu 1 miliard, da? Ea nu mi-a ținut, cu 1 miliard, da. Adică avea o datorie de 1 miliard de dolari. Adică, cu alte cuvinte, oamenii de succes întotdeauna spun anumite scopuri. Oamenii de succes, practic toți care am văzut acolo, nu n-am să vă rețin, n-am să vă spun familie și tot așa, toți fac mișcare, toți fac sport. Asta e lucru foarte important. Cineva face yoga, cineva alergă, toți fac mișcare. De exemplu, Richard Branson, unul dintre cei mai iubiți antreprenori de mei, el are mai mult de 300 de companii și le conduce pe toate. 300 de companii le conduce pe toate. El iubește cu chestia asta, știi, ca barcă cu asta, cu pânză. Da, dar nu iactă, știți, este când tu stai singur pe dânsa și nu știi face. Da, mă nebrez. El iubește chestia asta, știți. Și mult de asta. De exemplu, Nicolae Mrachkovski, îmi place un rus, el este acolo, Iron Man. Este așa, tu trebuie să alegi, așa pe urmă cu bicicleta, așa încă nu știu mai și. Adică toți oamenii de succes care îi văd, ei toți fac sport. Asta e lucru foarte important. Încă un lucru foarte important, asta și că toți oamenii de succes știu cum să o odihnească. Corect să odihnească. Pentru că de obicei noi ne gândim că noi ne odihnim, dar într-un final noi încă mai obosiți suntem decât. Pentru că și asta e lucru important. Ori ei petrec timpul cu familia, ori ei îți duc undeva să, eu nu știu, într-o călătorie sau încă mai ceva. George Bush, n-ați mă credeți, dar el e pictor acasă, știi, și lui îi place să picteze. Cuiva îi place să scrie, adică sunt anumite lucruri care trebuie să scrie. Și respectiv, a cincilea moment care toți oamenii de succes l-au, ei își iau responsabilitate de viața lor. Adică ei nu dau vina pe cineva. Nu cred că poate deveni ce pot. Da, sorry. Cam asta e ceea ce am vrut eu să vă spun. Dacă aveți careva întrebări sau vreți să adăugați ceva, Nu, la punctul 4, când merge vorba de știu cum să se odihnească, eu aș pune de știu cum să-și planifici timpul. Pentru că odihna ei și-o planifică, cred că pe 1 ianuarie. Și știu exact că merg iarna la munte, merg vara pe data cu tare, atât. Și acele 2 săptămâni și nu planific absolut nimic. Adică ei asta fac odată și tot anul. Da, corect. Cum am chemat pe dânsul Neamț? Nu, am uitat. Deci că eu odată pe lună fac tot ce vreau. Chiar și înghețat.
nu știu. Mare treabă, noi fiecare zi mâncăm înghețată. Asta este. Adică, ok, dacă întrebări nu știu, puteți să dați un feedback, adică acolo în plașeturile voastre, la sfârșit este o anumită foiță, eu încerc studiul acolo, poate nu chiar ideală, am făcut o repede concluzie în face, mă gândim că n-ați să cer opinia, dar într-un final mă gândim că ar fi bine ca să cer opinia. Dacă doriți să lăsați un feedback, dacă vedeți sens ca să nu mai întâlnim încă, ok. Da, chiar puteți să-și mă da?